Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire în 3 variante de răspuns, în cadrul căreia vreau să vedem ce vă rezervă viitorul. Citirea este valabilă din momentul în care vizionați acest clip. Dacă ați intrat pe el, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, carieră, un număr pentru spiritualitate, un număr pentru altă persoană. Fix cum simțiți, așa procedați. Avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz, numărul 3, piatra verde. O să vă rog să alegeți intuitiv, așa cum simțiți, așa faceți, și să ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită, ce urmează în viitorul tău. Wow! Voi cred că lucrați într-o echipă pentru a rezolva o problemă. Unii puteți să învățați ceva, puteți să studiați ceva nou. În alte cazuri, cred că sunteți într-o relație de trio, dar nu este pentru toată lumea. O relație de trio cu o persoană foarte înrădăcinată în propriile convingeri. O persoană care este mai învechită în gândire, care se mișcă greu, care are niște probleme de rezolvat pe zona aceasta a banilor, în unele cazuri. În alte cazuri, dragii mei, văd aici niște bani pe care îi puteți primi în urma unor studii pe care le puteți face. Poate aveți de rezolvat ceva împreună cu un grup de oameni, în alte cazuri. Văd un suflet pereche, dacă ați ales citirea pentru dragoste, dar un blocaj, pentru că mai este o femeie la mijloc. Dacă sunteți femeie, iar dacă sunteți bărbat, această persoană poate mai avea pe cineva, deci poate mai are pe cineva. Dacă e vorba de zona voastră profesională, de bani, de carieră, vedeți că sunt niște blocaje din partea unor persoane din familie care țin neapărat ca voi să faceți exact cum își doresc ei, deci din acest punct de vedere. Și nu sunteți lăsați să vă îndepliniți visul vostru. Ia să vedem noi mai departe. Wow! Văd aici multă speranță pentru voi, iar dacă așteptați un răspuns de la o instituție publică, acesta este pozitiv. Este pozitiv. Mai mult decât atât, este posibil să aveți acolo o concurență sau o persoană care nu are multe intenții bune. Dacă sunteți într-o relație de trio, să știți că puteți lua legătura cu cealaltă femeie sau vă poate căuta. Ceva aici se întâmplă. Ia să vedem. Wow! Unii cred că în următoarea perioadă, nu știu, ori o să aveți o discuție care ține de gelozie. Sau dacă știți că nu sunteți într-o relație de trio și lucrurile funcționează bine între voi și această persoană, văd aici multă pasiune, o întâlnire romantică, cu mult patos, cu mult eros. Iar pentru cei care sunteți singuri, aveți ocazia să cunoașteți o persoană absolut specială, extrem de puternică, o persoană care să vă susțină foarte mult și să vă fie alături. Văd că porniți undeva anume, dar mai aveți de așteptat. Poate e ceva ce așteptați și ceva ce ține de o sărbătoare, de o zi specială pentru voi. În alte cazuri. O să mai extrag 2 cărți pentru voi, cei de la numărul 1.
Aici văd că ceva nu o să vă placă, ceva nu o să vă convină, ceva ce ține de o sărbătoare sau ceva ce ține, dragii mei, de o dreptate divină care se va face, de o alegere a cuiva. Pentru cei singuri, încercați să fiți atenți, să nu vă băgați într-o relație de trio amoros. În alte cazuri, dacă ați întrebat ceva legat de zona profesională, lucrurile vor fi foarte benefice. În schimb, vor fi anumite nemulțumiri din partea persoanelor pe care voi le respectați sau pur și simplu voi nu o să fiți mulțumiți, o să vreți mai mult. Însă, dragilor, aici aveți o protecție aparte, iar dacă sunteți într-o relație și lucrurile nu prea funcționează, să știți că se vor clarifica. Văd un angajament serios, deci o relație foarte stabilă. Dar, repet, este un anumit element care nu o să vă placă, nu o să vă convină. Haideți să vedem zodiile de aici, dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Foarte puternic, zodia Taur, Fecioară, Capricorn, zodii de foc, zodia Leu, foarte puternic, Săgetător, Berbec și mai văd zodii de apă, dar mai puțin, Rac, Scorpion, Pești. Haideți să vedem, dragii mei, și câteva mesaje de aici pentru voi. Acestea sunt. Primul mesaj este bărbat în vârstă, o persoană matură sau o persoană care are o gândire mai înrădăcinată în convingeri. Aveți luna octombrie, numărul 10, important pentru voi. Iar ca și zodii văd aici Balanță și Scorpion. Următorul mesaj. Ești lăudat, onorat, poți primi o veste bună. Ceilalți îți adresează cuvinte de laudă, de apreciere. Luna august, iarăși, numărul 8, important pentru voi, dar puteți avea legătură și cu zodia Leu sau Fecioară. Iarăși. Apoi inițiala H, H, cu mesajul hoinar, poate fi o persoană neserioasă sau poate chiar e vorba de faptul că cineva nu se decide. Poate chiar nici voi încă nu ați fost deciși pe planul acesta profesional sau lucrurile au fost puțin neserioase. Apoi aveți inițiala G, cu mesajul ghidare divină, deci voi aveți o ghidare aparte, specială. Apoi aveți numărul 9, foarte puternic pentru voi, ceva diferit, poate e cazul să acționați într-un mod diferit, să vă ascultați ghidarea voastră, pentru că v-am spus, voi aveți o protecție specială. Mesajul este diferit. Apoi aveți următorul mesaj. Cineva dorește să te revadă, cuiva este dor de tine. Și avem luna iunie, numărul 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Și ultimul mesaj pentru voi este ianuarie, care vine cu un nou început, care inițial nu vă poate aduce foarte multe bucurii din punct de vedere financiar, dar pe de altă parte văd aici zodia Capricorn și Vărsător. Iar mesajul este bani puțini și supărare. Dragilor, poate sunteți într-o asemenea situație și aveți ocazia să rezolvați, aveți ocazia să iubiți, aveți ocazia să riscați, faceți orice pentru persoana iubită. Dacă ați făcut deja, lăsați lucrurile așa, pentru că totuși văd aici, mai ales dacă sunteți femeie, o putere absolut fantastică pe care o veți dobândi, o încredere în dumneavoastră și o apreciere de sine absolut special. Dragilor, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Lăsați un like dacă v-a plăcut citirea. Vă puteți abona canalului, este absolut gratuit, pentru a fi la curent cu toate citirile care apar pe acest canal.
Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și vă mai aștept și la alt număr dacă doriți să mai vizionați sau la alte citiri. Bine ați venit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce urmează în viitorul apropiat. Ce vă rezervă viitorul? Wow, dragii mei, voi aici sunteți într-o așteptare, dar este o așteptare mică. Poate avea legătură cu un drum scurt pe care îl faceți sau o persoană pe care o așteptați. Alții văd că vă pregătiți de o călătorie, undeva anume. Și văd un element de noutate, un copil, o idee bună care vă vine, o veste extrem de frumoasă pe care o primiți și care vă alimentează speranța, dragii mei, care vă face să fiți într-un mod cu totul și cu totul special. Bun. Văd că unii aveți o perioadă aglomerată, aveți multe lucruri de făcut. Posibil ca în unele cazuri să încercați să vă respectați mai mult, să încercați să vă impuneți mai mult. Unii văd că o să treceți printr-o transformare foarte mare. Posibil această așteptare să vă schimbe atât de mult modul în care gândiți, încât ceilalți să nu vă mai recunoască. Puteți avea multe drumuri de făcut pentru a rezolva ceva, iarăși, ce ține de acte, hârtii, documente, ceva ce ține de o instituție. Și aici reușiți să rezolvați. E vorba de un final care vine cu o bucurie foarte mare pentru voi. Sărbătoriți aici. Unii cred că aveți de a face cu o persoană mai dificilă, care pune multă presiune pe voi sau la locul de muncă pot fi aceste aspecte. Văd o persoană singură, o persoană care este foarte impunătoare în alte cazuri. Ia să mai vedem. Wow, s-a mai întors o carte, 8-ul de monede. Unii ori aveți de făcut o intervenție chirurgicală cu regina de spade aici sau în alte cazuri e ca și cum vreți să vă reinventați pe dumneavoastră, vreți să schimbați ceva în viața dumneavoastră. Unii văd că sunteți singuri sau pur și simplu ați obosit, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Vă simt obosiți, vă simt epuizați, dar să știți că lucrurile se rezolvă. Mai ales dacă e vorba de o situație care ține de acte, hârtii, documente, de un loc de muncă, aici uitați că reușiți să rezolvați. Primiți vestea cea bună și mai mult decât atât aveți și ajutor divin. Ați avut aici o supărare, dar lucrurile se rezolvă. Dacă discutăm de o relație, vă puteți apropia de această persoană, mai ales dacă încercați să lucrați la ceva împreună, la un proiect, în unele cazuri, să vă puneți forțele în comun pentru a rezolva ceva important. O să mai cer o carte pentru voi. E nevoie aici, iarăși, dragilor, să fiți foarte atenți la detalii. În următoarea perioadă, pentru voi, văd o detașare, un final. Voi lăsați ceva în urmă. Ori renunțați la o activitate pe care doriți să o faceți, ori dacă vă doriți să scăpați, să vă mutați locul de muncă, să vă eliberați dintr-o situație care nu vă mai împlinește, care nu vă mai mulțumește, care v-a dezamăgit, reușiți să faceți acest lucru. Văd o așteptare, iarăși aici, și această așteptare
pur și simplu parcă agită puțin spiritele. Pentru bărbați văd o femeie nouă sau o femeie care este foarte plină de viață, foarte pozitivă, dar aici, nu știu, ori sunteți într-un trio, ori această persoană tot vă amână, cineva amână această decizie. Poate fi o rivală dacă sunteți femeie sau dacă sunteți bărbat, așa cum am spus, văd pe cineva care amână o decizie. Și ceva ce rezolvați, însă e pe un termen mai lung. Să vedem zodiile implicate pentru voi, dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. În primul rând, văd zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În unele cazuri puteți conecta sau puteți avea legătură și cu zodii de apă, însă mai puțin, nu prea văd atât de mult, cum ar fi Rac, Scorpion, Pești. Haideți să vedem mesaje ce vrea Universul să știți suplimentar. Acestea sunt mesajele voastre, dar sunt ghidată să mai extrag câteva. Acestea sunt toate. Primul mesaj pentru voi este anotimpul vară, căldură, iubire, relaxare. Așa cum spuneam, vacanță. Poate vreți să mergeți într-o vacanță sau în perioada de vară se rezolvă ceva sau s-a întâmplat ceva sau se întâmplă ceva. Apoi aveți mesajul călăuzire, deci sunteți ghidați voi într-un mod special. Unii puteți primi un cadou sau poate chiar, dacă vă ascultați intuiția, puteți avea o surpriză foarte plăcută. Wow! Un noroc neașteptat, nici măcar nu visați de unde apare norocul. Iarăși, intuiție, deci se accentuează acest mesaj că trebuie să vă ascultați intuiția. Apoi aveți inițiala F și mesajul este fermecat, vrăjit. Poate reușiți să fermecați viața, să vrăjiți viața pentru a vă aduce ceva pozitiv. Apoi aveți întâmplare, se întâmplă ceva care schimbă tot. Aveți semne, deci dragilor, urmăriți semnele din jurul vostru, nimic nu este întâmplător pe această lume. Apoi aveți inițiala P, poate fi numele unui oraș, numele unei persoane și așa mai departe. Apoi aveți mesajul piedici, dragii mei. Vedeți că dacă tot întâmpinați piedici într-o relație, la un loc de muncă, în ceva ce vreți voi să faceți, înseamnă că nu pe acolo este drumul vostru. Fiți atenți la semnele din jur. Iar ultimul mesaj pentru voi este o curiozitate plăcută. Probabil mergeți undeva, întrebați ceva, reușiți să rezolvați o anumită problemă. Și mesajul este Săgetător, zodia Săgetător. Poate e vorba de faptul că ar fi bine să vă ascultați intuiția. Săgetătorul este o zodie a intuiției, este o zodie a studiilor înalte, cineva care țintește sus. Deci, dragii mei, poate pentru voi este bine să mai priviți lucrurile și dintr-un alt punct de vedere, pentru că la un moment dat văd că o să obosiți și o să luați o decizie radicală, să vă schimbați jobul, să faceți niște cursuri sau în privința unei relații, o să începeți să vă respectați mai mult, să vă concentrați mai mult pe planul fizic dintre voi și această persoană. Și atunci unii chiar hotărâți, ori să lăsați această persoană în urmă, ori la un moment dat o să hotărâți de comun acord să renunțați la ceva toxic pentru relație. Deci schimbările apar, dar dumneavoastră sunteți persoana care poate lua atitudine.
Dragilor, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, puteți să vă abonați canalului dacă vreți să fiți la curent cu toate citirile care apar, este absolut gratuit și puteți apăsa și clopoțelul dacă vreți să fiți notificați de fiecare dată când apare o citire nouă. Vă îmbrățișez cu drag, vă transmit multe gânduri bune și vă invit cu drag la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați venit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde! Haideți să vedem pentru voi ce urmează, ce mesaje au cărțile să vă transmită. Care este viitorul în această situație sau viitorul acestei persoane, depinde fiecare la ce v-ați gândit. Haideți să vedem. Wow! Pentru voi văd o noutate plăcută care apare din partea unei persoane mai tinere sau din zona studiilor. Poate e o noutate care apare la locul de muncă, în alte cazuri. Poate învățați ceva nou despre familie, despre casă, niște studii pe care le faceți într-un domeniu nou, dar văd că cei mai mulți dintre voi sunteți hotărâți să acționați într-un mod diferit pentru a ieși dintr-o situație toxică, pentru a lăsa trecutul în urmă. Și asta este foarte bine, chiar felicitări. Un nou început pentru voi. Dacă aveți o pasiune pentru ceva anume, puneți-o în practică, acționați, nu mai așteptați. Deloc. Pentru cei singuri, aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă. În alte cazuri, văd că voi sunteți dispuși să faceți un compromis aici pentru o relație în cadrul căreia ori se reaprinde un foc între voi, se reaprinde pasiunea sau, în alte cazuri, poate să fie vorba de un compromis care ține de o asociere, de un contract, de un parteneriat, care vine la locul de muncă, dar pe care îl faceți pentru pasiunea voastră. Haideți să vedem, dragii mei. Ok. Aici văd că sunteți foarte curioși sau o să cunoașteți o persoană foarte curioasă în privința voastră. Cineva care își va dori să știe mult mai multe lucruri despre viața voastră. Văd un succes, o reușită care apare. Poate cunoașteți o persoană nouă, v-am spus în unele cazuri, sau dacă sunteți într-o relație și încercați să reparați relația, încercați ca lucrurile să funcționeze mult mai bine, veți reuși și veți restârni, ca să spun așa, interesul acestei persoane față de dumneavoastră. În unele cazuri puteți să cunoașteți o nouă persoană la locul de muncă. Sau mi se transmite aici foarte puternic o activitate nouă pe care o faceți împreună cu două persoane mai tinere. Sau o activitate mai tinerească, mai adolescentină pe care o faceți împreună cu cineva. Wow! Și dragilor, pentru voi viitorul vă spune de o schimbare foarte, foarte mare, o schimbare enorm de mare care apare în viața voastră. Ceva care o să vă schimbe totul la 180 de grade. Pentru unii poate să fie vorba de un copil. Dacă vă doriți, nu e pentru toată lumea. Pentru cei care nu vă doriți copii sau știți că nu mai puteți să faceți, atunci e vorba de o transformare mare care apare în familia voastră.
în viața voastră. Uitați, este cu o mare, mare bucurie pentru voi, foarte mare bucurie. Ați așteptat aceasta. Și ia uitați, văd o călătorie pe care o faceți, o mutare, o schimbare, un drum scurt care apare iarăși în alte cazuri pentru cei mai mulți dintre voi. La bază avem îndrăgostiții care vine cu o putere mare asupra voastră. Noi emoții. Pentru cei care sunteți singuri, aveți ocazia acum să cunoașteți o persoană nouă. Dacă discutăm de zona profesională, aici vă vine o idee nouă, vă informați cum anume o puneți în practică, începeți să acționați, poate începeți să deveniți independenți financiar, vă deschideți o firmă, faceți ceva sau vă găsiți un loc de muncă. Dar ideea este că viața voastră se schimbă din profunzime, la 180 de grade și este cu o bucurie foarte, foarte mare. De asemenea, dragii mei, văd o alegere importantă pe care o puteți face. Chiar o alegere extrem de profundă. Și să vedem zodiile implicate, dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. În primul rând, foarte puternic, zodia Gemeni, Scorpion, zodii de foc, puternic iarăși, Leu, Berbec, Săgetător, zodii de aer, Balanță, Gemeni, Vărsător și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Vreau să văd și mesajele din partea oracolului pentru voi. Deja a ieșit o inimioară, un mesaj. Acestea sunt mesajele voastre. Au ieșit două mesaje singure. În viitor, o eliberare pentru tine, ceva la care tu speri foarte mult, un răsărit de soare în viața ta, o bucurie. Se luminează totul în jur, așa simt și din punct de vedere energetic. Simt că în viața ta răsare soarele, în viața ta se luminează multe lucruri. Acum studiezi, analizezi ceva, o situație, o persoană, încerci să înveți lucruri noi care te vor ajuta mult mai mult decât îți imaginezi. Apoi avem joi, ziua de joi, care vine guvernată de planeta Jupiter, care este marele benefic, marele noroc din zodiac. Deci, dragilor, voi aveți parte aici de ceva cu totul și cu totul special. Apoi aveți mesajul cadou. Este un cadou pentru voi din partea Universului, din partea celorlalți. Apoi aveți mesajul iunie, luna iunie, numărul 6, important pentru voi. Zodia Gemeni, zodia Rac. Cu mesajul, cineva dorește să te revadă, cuiva este dor de tine. Apoi, ceea ce nu știi tu este că reușești să te vindeci, chiar dacă e vorba de o problemă de sănătate sau chiar dacă este vorba de vindecarea sufletului, tu reușești să te vindeci. Următorul mesaj foarte puternic, a ieșit și în cărți acest mesaj, v-am spus, bărbat tânăr, poate o persoană prin care puteți să rezolvați această problemă. Avem mesajul martie, numărul 3, foarte important, și zodia Berbec și Pești. Iar ultimul mesaj pentru tine este numărul 4, multă stabilitate.
foarte multă stabilitate. Deci lucrurile în viața ta se schimbă din profunzime și vor rămâne așa mult timp, pentru că tu ajungi la o stabilitate mai mare. Următorul mesaj și ultimul pentru tine este prieten sincer. O persoană care este foarte sinceră cu tine. Poate fi o persoană mai tânără, așa cum am spus, care te poate ajuta foarte mult în ceea ce ai tu de făcut. Dragilor, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, puteți să lăsați un like, să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, este absolut gratuit, și să apăsați clopoțelul dacă vreți să fiți la curent cu toate citirile care mai apar pe acest canal. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire. Vă iubesc și vă transmit multe gânduri bune. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-au plăcut citirile, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea, iar pentru cei care doriți să îmi susțineți activitatea și vreți să îmi oferiți o mulțumire, vă aștept cu drag să vă alăturați canalului. Apăsați butonul alătură-te și aveți acolo toate detaliile. Vă mulțumesc încă o dată și vă transmit multe gânduri bune, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte citiri.